Managementul defectuos al lui Ciprian Plisăcaru trăște clubul primăriei Târgoviște în instanțele civile pentru că nu au plătit chiria la polivalentă pentru antrenamentele echipelor de volei și basket feminin. Cei de la CSM au fost chemați la tribunal de șefii Direcției Județene pentru Sport și Tineret. Procesul a fost înregistrat în februarie la judecătoria Târgoviște, urmând ca în curând să se stabilească primul termen de judecată. Peste 60.000 de lei însumau restanțele CSM-ului către DJST Dâmbovița la începutul acestei săptămâni. După materialele repetate difuzate de MDI-TV, Ciprian Plisăcaru a decis să se efectueze o primă plată în conturile direcției de doar 12.000 de lei. Dacă nu va stinge litigiul repede, CSM va achita și cheltuielile de judecată ale DJST Dâmbovița în speța recent deschisă la judecătorie. E interesant, ca să nu spunem dubios, cum clubul târgoviștean, care a cheltuit doar în ianuarie și februarie 2017 peste 1.950.000 de lei, nu și-a achitat obligațiile față de furnizori, cu atât mai mult față de cei mici, cum e cazul Direcției pentru Sport și Tineret Dâmbovița.